Astăzi, la Sâmbăta Plantelor, m-am gândit să vă vorbesc despre Anason stelat. O plantă cu o istorie milenară și confirmări științifice, o plantă care a ajuns pe meleagurile noastre odată cu invaziile otomane, o plantă care apare și în filmele românești, apare în filmele cu Mărgelatul, în filmul Trandafirul Galben. Mărgelatul cere să fie servit cu lichior de anason, ba încă mai toarnă și în pistol. Dă-te un rachiu de anason. Acuși. O plantă cu un aspect inconfundabil, folosită de mii de ani în medicina tradițională, a ajuns relativ târziu pe la noi, după cum v-am spus, dar este o plantă tot mai studiată în prezent pentru proprietățile sale. Anasonul stelat este cunoscut încă din China antică și vom vedea imediat ce proprietăți are. În China antică, medicina tradițională chineză îl menționează ca fiind bun pentru eliminarea senzației de frig și stimularea circulației energetice a energiei Qi. Este recomandat pentru alinarea durerilor stomacale și a colicilor. Este recomandat pentru calmarea tusei și a disconfortului respirator și pentru inducerea somnului și reducerea insomniei. Altă sursă de cunoaștere, medicina indiană de această dată, Ayurveda, îl recomandă a se folosi pentru indigestie și balonare, colici la copii și adulți, pentru tuse, astm, afecțiuni respiratorii și pentru paralizie facială, în combinație cu alte plante. În regiunile Caraibe și America Latină, infuzia de anason stelat era administrată copiilor pentru colici, iar semințele proaspete erau mestecate pentru digestie și respirație ușoară, echivalentul gumei de mestecat de astăzi. Ce spune știința modernă? Cercetările din ultimele decenii au validat o mare parte din cunoștințele tradiționale despre care am auzit atât în medicina chineză cât și în cea ayurvedică. Iată cele mai importante descoperiri. Proprietăți antivirale documentate. Anasonul stelat este singura sursă naturală majoră de acid schimic și chimic, ingredientul precursor pentru celebrul tratament Tamiflu, utilizat împotriva gripei sezoniere. De asemenea, studiile au mai demonstrat că anasonul stelat conține compuși activi împotriva virusului gripal, inclusiv tulpina H1N1, împotriva virusului herpes simplex și împotriva virusului HIV. Sunt doar studii in vitro cu studii HIV. De asemenea, are un efect antibacterian semnificativ. S-a demonstrat activitate împotriva unor bacterii rezistente la antibiotice. Un studiu din 2023 a arătat că extractul de anason stelat a potențat efectul antibioticelor, reducând concentrația necesară pentru a opri creșterea bacteriilor de până la 512 ori. Alte efecte, alte descoperiri recente. Este vorba de efecte sedative și relaxante. Cercetătorii au identificat compuși cu efecte sedative induc relaxare și somn odihnitor, efecte analgezice reduc sensibilitatea la durere și efecte hipotermice ajută la reglarea temperaturii corporale. Proprietăți antiinflamatorii, anasonul, și am să vă spun imediat și unde îl găsiți. Anasonul, component principal, dă un gust caracteristic, reduce procesele inflamatorii din organism, util în dureri de gât, dureri articulare și musculare și afecțiuni digestive. Beneficii, de asemenea, s-au găsit beneficii digestive validate, cum ar fi eliminarea gazelor și a balonării, stimularea digestiei și tratarea colicilor. Studii confirmate arată că anasonul relaxează mușchii netezi ai tractului digestiv și reduce spasmele. De asemenea, efecte benefice în perioada menopauzei. Studiul realizat pe 72 de femei a arătat că anasonul stelat a redus frecvența și intensitatea bufeurilor cu 75%, adică în loc de 10 bufeuri erau doar 2-3, un rezultat semnificativ. Dă-te un rachiu de anason. Acuși. Atenție! Un avertisment. Anasonul stelat, așa cum este el bun și prietenos, are un frate geamăn foarte, foarte rău.
seamănă foarte bine cu anasonul stelat japonez, care este toxic. Așa că nu vă apucați să cumpărați vreodată anason stelat de pe marginea drumului. Eu vă spun și sursa de unde îl iau și cum îl consum, pentru că foarte ușor poate fi confundat. Deci vorbim de anasonul stelat chinezesc, care este sigur utilizat în medicină și în alimentație. Dincolo, de partea cealaltă, partea întunecată a forței, este anasonul stelat japonez, care este toxic, seamănă aproape perfect cu cel chinezesc, dar este toxic și foarte periculos. Dragi prieteni, de la China antică, de la Ayurveda până la mărgelatul și până în zilele noastre, anasonul a demonstrat că este benefic, este bun, este plăcut, are un gust și o aromă deosebite. Este bine să-l folosim pentru digestie, pentru bufeuri și pentru alte probleme despre care v-am vorbit. Ne ajută să ne reglăm și temperatura corpului, așadar iarna este binevenit. Anasonul stelat, cel pe care îl vedeți în imagine lângă mine, este foarte benefic. Eu îl iau din Sarmis, din sursă sigură. Acest anason stelat îl găsiți în cafeaua Oriental. Este o cafea vrac, un borcan cu 30 de porții, unde specialiștii Sarmis l-au armonizat cu turmeric și cu ciuperca ceaga. Deci acest complex plus cafea arabică solubilă de bună calitate au adus la această cafea, se numește Oriental, un preț accesibil, nu este nici pe departe un preț scump, pe lângă câte beneficii are anasonul. Data viitoare, când mai vedeți pe raft în supermarket o cafea Jacobs, faceți-vă că nu o vedeți, pentru că acolo este doar marketing 100%. Nu vă aduce absolut nimic bun acea cafea sau oricare altă cafea. Vă încurajez să folosiți anason stelat, vă încurajez să îndrăzniți să începeți să vă schimbați viața, să vă îmbunătățiți cu produsele Sarmis, pe care eu le consum deja de peste 2 ani și colegii mei le consumă. Vă doresc o decizie înțeleaptă. Data viitoare, când mai auzi de anason stelat, gândește-te că este bun pentru digestie, pentru reglarea temperaturii corpului, este bun pentru multe alte lucruri și l-a consumat și însuși mărgelatul. Vede, un rachiu de anason. Acuș. Dacă insistați, data viitoare vă dau și o rețetă cum să vă preparați singuri lichior de anason și să vă puneți și o pălărie cum avea mărgelatul. Mult succes, multă sănătate, numai bucurii, weekend minunat! Încă un anason.